Cum să învingi un psihopat cu propriile sale arme? Există oameni care nu joacă după aceleași reguli ca restul dintre noi, oameni care par calmi, controlați, chiar carismatici, dar care, în realitate, folosesc manipularea, lipsa de empatie și controlul emoțional ca pe niște instrumente. În limbaj popular, acești oameni sunt adesea numiți psihopați. Dar întrebarea este, dacă te confrunți cu un astfel de om, cum te aperi și mai ales cum îl învingi fără să cobori la nivelul lui. Astăzi nu vorbim despre confruntare directă sau răzbunare, vorbim despre inteligență emoțională, autocontrol și strategii care îți oferă putere reală fără să îți compromiți valorile. Înțelege jocul înainte să intri în el. Primul lucru pe care trebuie să știi este că nu te lupți într-un joc obișnuit. Un psihopat funcționează diferit, nu este motivat de vinovăție, nu reacționează la empatie și vede oamenii ca pe niște piese într-un joc. Dacă încerci să-l convingi prin emoții sau morală, ai pierdut deja. Arma lui principală este confuzia. Te face să te îndoiești de tine, să te simți vinovat, să reacționezi impulsiv. Prima ta victorie, claritatea. Observă tiparele, schimbă subiectul când este confruntat, întoarce vina asupra ta, alternează între apropiere și respingere. Când vezi jocul, nu mai ești prins în el. Controlează-ți reacțiile, asta îl destabilizează. Un astfel de om se hrănește din reacțiile tale, furia ta, frustrarea, chiar și dorința ta de a explica sau de a te justifica. Toate îi oferă control. De aceea, una dintre cele mai eficiente strategii este neutralitatea emoțională. Nu înseamnă că nu simți nimic, înseamnă că nu arăți tot ce simți. Răspunde calm, scurt, fără explicații inutile. Când nu mai primește reacția pe care o vrea, își pierde interesul sau devine nesigur. Și pentru cineva obișnuit să controleze, asta este o slăbiciune. Nu juca după regulile lui. Creează-ți propriul cadru. Un psihopat vrea să te atragă în terenul lui. Conflicte fără sens, discuții circulare sau provocări emoționale. Dacă intri acolo, el câștigă. În schimb, stabilește limite clare. Nu discuta asta acum. Sau nu sunt de acord. Sau nu accept acest comportament. Fără explicații lungi, fără justificări. Limitele nu sunt pentru el, sunt pentru tine. Și paradoxal, exact asta îl deranjează cel mai mult, când nu mai poate decide el regulile. Folosește detașarea ca armă. Una dintre cele mai puternice arme pe care o poți folosi nu este atacul, ci retragerea controlată. Detașarea nu înseamnă slăbiciune, înseamnă că nu mai investești energie acolo unde nu are sens. Reduci interacțiunile, nu mai intri în jocuri mentale, nu mai reacționezi la provocări. Pentru cineva care caută control, lipsa accesului la tine este o pierdere majoră. Păstrează-ți identitatea, nu deveni ca el. Poate cea mai mare capcană este să începi să copiezi comportamentul, să manipulezi, să minți sau să devii rece. Pe termen scurt, poate părea eficient. Pe termen lung, te pierzi pe tine. Adevărata victorie nu este să-l bați la jocul lui, este să nu devii ca el. Poți fi ferm fără să fii dur, poți fi inteligent fără să fii manipulator, poți câștiga fără să distrugi. Caută sprijin și perspectivă externă. Un alt lucru important. Astfel de oameni pot crea o realitate distorsionată. De aceea este esențial să vorbești cu oameni de încredere, să verifici percepțiile tale, să nu rămâi izolat. Claritatea vine adesea din exterior și uneori, simplu fapt că cineva îți spune nu, nu ești tu problema, poate schimba totul. Adevărata putere este alegerea de a nu mai juca. La final, cea mai mare armă nu este manipularea și nici controlul, este alegerea. Alegerea de a nu răspunde provocărilor, alegerea de a nu accepta jocurile sau de a nu rămâne într-o dinamică toxică. Pentru că adevărul este simplu, nu poți controla un astfel de om, dar poți controla cât acces are la tine. Concluzie. A învinge un psihopat cu propriile sale arme nu înseamnă să devii mai manipulator decât el. Înseamnă să vezi clar, să rămâi calm, să stabilești limite, să alegi să nu participi la jocul lui. Asta nu este o victorie zgomotoasă, nu este spectaculoasă, dar este reală și cel mai important, este sănătoasă pentru tine.